China este din nou prima piață sursă de turism emițător din lume. Acum vă puteți actualiza cunoștințele despre noile oportunități și provocări și puteți primi informații și sfaturi practice cu ajutorul unei serii de programe de formare online autoadministrate în 26 de limbi, inclusiv în limba română. Cu ajutorul inteligenței artificiale, cursurile sunt disponibile în 26 de limbi diferite, inclusiv engleză, germană, franceză, spaniolă, italiană și arabă și multe altele. Există 19 sesiuni CTT care introduc diferite aspecte la nivelul cunoștințelor generale, așa cum sunt enumerate aici, de la o introducere generală la sesiuni despre marketing și adaptarea produsului. Există mai mult de 40 de sesiuni CTT care introduc o aprofundare a subiectului specific, inclusiv exemple de bune practici și sfaturi aplicabile imediat. Fiecare sesiune CTT include de asemenea un test de autotestare. Toți participanții CTT au acces gratuit la o sesiune exclusivă de întrebări și răspunsuri săptămânală cu mine în limba engleză pentru interacțiune live. Fiecare videoclip costă doar 39 de euro și include acces de o lună la sesiunea online de întrebări și răspunsuri online, în direct cu mine să vă răspund la întrebări. CTT este disponibil și ca training personalizat special pentru compania sau destinația de vise. Vă rugăm să descărcați cursul CTT China Tourism Training de pe payhip.com Meaningful Tourism